Să discutăm puțin despre sistemul de zbor pe care îl practicați aici în căscătoria noastră. Deci, sistemul de zbor este Văduvia. 2012 și 2011 am jucat doar masculi. Din 2009-2008, deci în jos, am jucat și femelele cu rezultate foarte bune. Deci, și la fond tot Văduvie. Nu știu. Deci este... S-a încheiat în Prahova 6 puncte sau 7 puncte la maraton, la natural. Porumbelul care a fost as fond pe 3 ani anul trecut, tot la natural, al Purcaru de la Pomani. Poate greșim noi cu Văduvia, nu știu. Sau ei nu se pretează. În schimb, la viteză și demifon, la întâia și la a doua, Văduvia... Povestiți-mi, vă rog, cum decurge Văduvia de-a lungul sezonului. Când împerecheați, spuneți-mi, vă rog, dacă crește sau nu pui la deci, sezonului. Vorbim de lotul de viteză de demifon, îi împerechez undeva la data de 15 februarie. În funcție de prima etapă. Deci, calculul se face ca înțărcarea puiilor să fie cu minim 10 zile înainte de prima etapă, să aibă 10 zile de văduvie. Fiecare pereche scoate și crește 2 pui sau 1 pui scoate. Nu contează. Deci, după care îi ouă și se par după 10 zile de culegeat. Arunc totul. Și continuați la văduvie pe tot parcursul sezonului? Tot parcursul, da. Probabil că ați experimentat și dumneavoastră anumite perioade, probabil pe la mijlocul sezonului, când apare un declin în performanța porumbeilor, se poate ca porumbeii să se plictisească, să intervine rutina și să nu mai aibă aceleași performanțe. Puteți să-mi spuneți, vă rog, prin ce mijloace îi reactivați? Deci când devin apatici, anul ăsta a fost foarte ușor jucând doar masculi. Devenind apatici, n-au poftă de mâncare, așa. Îi duc la antrenamente. Undeva, să zic, la 30 de kilometri, 25 de minute de zbor, așa. Se întâlnesc cu femele, de 2-3 ori pe săptămână, în perioade. După care își revin. Acum, sunt și fenotipii chei. De exemplu, campionul de anul ăsta, de aici, cel cu 2,9 demifon și 3,3 viteză, are o stare mai ciudată, deci nu trebuie să atingă femeia când îl îmbace. Așa am descoperit-o și așa am făcut. Și a venit de 5 ori primul an. Aici și de 5 ori primul, de 5 ori în primii 10 pe lansare. Norocul a fost că am descoperit-o. Tehnici speciale de motivație. Bănuiesc că folosiți și dumneavoastră mici trucuri, să le spunem. Puteți să-mi dați niște exemple? Gelozia, deci femeia masculului o bagi în box acolo cu altul și pe lasă de a să se bată un pic ăla și pui în cușcă și îl duci. În ziua îmbarcării poți să-i duci la 5 km. În general, porumbei de echipă și găsesc femelele. Mai cum e organizată crescătoria, eu mai dau și pe hol și las femelele în boxe, în compartimente și tot așa. Sunt fel și fel. Unii am auzit că îi lasă împreună noaptea, n-am făcut, n-am... Se pare că e bine și așa, nu știu. Eu v-am spus ce am făcut eu. Asta cu geluzia, mai ales la mascul. Vă ajuta acum să-mi spuneți ce produse administrați porumbeilor. Le dați prepondere în produse pentru porumbei sau le oferiți și produse naturiste, le combinați? Numai produse de porumbei.
deci nu mai produse după. Care sunt produsele care v-au adus cele mai mari satisfacții? Belgasul, ca recuperator, destrotonicul de la Eurofarma, ca energizant, și în general folosesc, cum să vă spun, orice produs îl folosesc pentru 50 de mililitri per porumbel. Deci dacă dau miercurea, să zic, Garnic Speed sau, mă rog, Avidres sau alt produs, am 50 de porumbei, 2 litri jumate de apă. După ce a băut-o pe aia pe căldurile astea, le dau apă curată. Spuneți-mi acum, vă rog, câte ceva despre tratamentele pe care le administrați porumbeilor. În sezon sau? În sezon mă interesează în mod special. Deci în sezon administrez la 3 săptămâni, fac 3 zile, am obsecțiune cu omicțiune. Din 3 în 3 săptămâni. Și odată pe lună, anul ăsta am folosit BS, tricomonoză, pentru tricomonoză și cocidiosă. Dar mai sunt, am văzut, tricococci de la Travifan, m-au apărut acum. Le-am luat, dar nu le-am dat. Pentru câte tricomonoză. Zile administrați tratamentele astea? Timp de câte zile la rând? 3 zile. 3 zile. Eu dau aici, de din ziua când vine. Deci dacă porumbei se întorc duminica, vin undeva la noi la în jurul prânzului. Deci dau duminică o jumătate de zi, luni, marți și miercuri până la ora 12. Dar tot gramajul. Deci ornichiurile, de exemplu, este un plic la 2 litri pentru 40 de porumbei. Atât le dau. Poate să bea doză. Și după asta dau sedocolul, foratonilul pentru refacerea ficat, probiotice. Deci ca firme folosesc de la Belgica de World, Romfield, floratonilul al Chantilly de Moreau, l-aduce Marius Andrei, Probac 1000 de la Dr. Brockham. Deci, mâncare în general Champion Plus de la Versele Laga. O adaus de câine pe porumb de floricele de la noi. Depurativ tot de la Versele Laga, Depure Plus, da. Astea sunt produsele. Da. Se tot discută pe marginea administrării antibioticelor în exces, în special în sezon. Ce părere aveți dumneavoastră despre subiectul ăsta? Imunității porumbeilor pe nu pot să vă spun asta, dar anul trecut n-am folosit deloc antibiotice în sezon. Și n-am jucat nimic. Deci chiar nimic n-am jucat anul trecut. Sunt clasamentele pe internet, se poate vedea. Anul ăsta, am spus, m-am folosit. Nu e un an bun, dar față de anul trecut e mai bine. Deci nu e un an foarte bun. Dar anul trecut n-am dat tot sezonul. Niciun antibiotic. Și părerea mea că e o greșeală să nu dai, pentru că în 7 camioane de porumbei sunt porumbei de la 1500 de crescători, 1500 de bătăi. Care este cele mai importante rezultate pe care le-ați obținut în sezonul ăsta? Deci, locul 1 și 2 din 42.000 la prima etapă, concursul Mediaș. Și cred că am avut 23 în primii 50. Dacă nu mă înșel. Oricum, 6 în primii 10 și 23 în primii 50. Dacă nu mă înșel. Că au mai fost porumbe, s-a mai... cu porumbei crescătorii care nu clasează, îi scoate ca numerii, mă rog. Asta e regulamentul, asta juca.